Noi cu Diana, soția mea, după nuntă, am plecat în luna de miere. Și am ales din toate locațiile care noi am vrut să le vizităm, am ales Asia, am fost în Vietnam. Și noi nimerim în diferite restaurante unde erau interesant să gătie și aveau ceva specific al lor, adică legat chiar numai de dulce sau numai de carne sau numai de cocktailuri, adică aveau ceva specific, o chestie principală, prin care se diferenția unul de altul. Am vrut să deschidem ceva aici la noi în Chișinău și lui Diana i-a venit ca tare idee să promovăm, sau cum spun, adică costița. Și deja ne-am axat pe bucătăria americană, pentru că din toată lumea ei o gătesc cel mai interesant, cel mai gustos. Când vorbim despre barbecue, asta sunt americani. Adică este în toată lumea, da, barbecue, asta e America. Am luat ca bază bucătăria americană, tradițiile lor, apoi eu tot vreau să fac ca la dânsii. Carnea care o gătim să fie gătită lent, adică mult timp, în slow cook, cum noi spunem. Și deja dacă noi am ales pe bază ca barbecue, să fie gătit pe foc, pe lemne, adică să fie fum în toate produsele care noi le facem. Acum suntem la bucătăria Smoke and Ribs și vreau să vă arăt și utilaje și chestii interesante avem noi în bucătăria noastră. Dar cel mai interesant, cel mai bune utilaje care le avem sunt ăștia doi băieți, Sasha și Dima. Cam băieții au gătit o porție de carne și să-l punem în sous vide, să vă arătăm cum tot lucrează. Întâi să vacumează produsul în pungi speciale pentru vacumatul și tot asta noi mai punem în sous vide. El să facă la temperatură de cât acolo, el trebuie să ajungă la 60 de grade și o facem 60 de grade, asta o facem timp de vreo 4 ore. Cel mai interesant device care îl avem noi în bucătăria noastră este smokerul ăsta care la nou, el are un an de zile de când îl avem. Plusul întrânsul că poți să faci să fum carnea să iasă fix așa ca în smokerul cel mare. El e mic, el e în bucătărie, el nu scoate tare mult fum, dar oricum să gătește pe fum și pe căldură. Am terminat să facem niște costițe. Costițele astea noi tot le gătim în jur la 3-4 ore. Mălâșca asta lucrează zi și noapte, mai 6 zile pe săptămână, în lunea numai se odihnește. Una dintre chestiile interesante care le avem noi în bucătărie e ca chestia asta. El e tare puternic și noi cu dânsul formăm speciile, ca cum de exemplu chiperul negru, chiperul ăsta babă mașcat și toate tipurile de care le avem care trebuie deformate. Știți că e mult mai ieftin să cumperi tot în boabe și să le fărâmi decât să cumperi format și nu gustos. Am început a studia foarte mult bucătăria americană și am văzut că ei iau food truck-uri și participă la diferite festivale, eventuri cu bucătăria lor mobilă. Eu tot am vrut asta. Că dacă eu aduc cultura lor la noi în țară, deși nu aduc tot și este acolo interesant. Și am început a studia ideea food truck-ului. L-am proiectat singur food truck-ul meu și l-am construit. Și am vrut să particip la festivale diferite care sunt în Moldova. Eu vreau să particip la toate festivalele legate de mâncare în Chișinău. Facem platou 3 costițe și trebuie foc de puț. Poftă bună! Domnul, luați platou 3 costițe.
proiectele la Smoker Ribs nu se termină numai cu mâncare, adică la festivale sau nu știu, la catering. Nu de mult prietenul meu, Sergiu de la Litra, s-a adresat la mine cu o întrebare. A zis că Andrei, hai să eu vreau tare să fac bere afumată, dar afumată adică cu malț afumat de mine. Tu poți să mă ajuți cu asta și cu smoker tău să afumăm malțul. Și eu mă uit, nu, da, adică, nu știu, bunelul meu afuma pruni, eu afumez carne, dar cu tine hai să fumăm malț. De ce nu? Asta e banal, asta e lemne, smoker și malț trebuie. Și de ce nu? Hai să facem. Și am făcut, s-a pornit, m-a învățat și el cum să fac bere, s-a pornit ceva interesant și cred că la asta n-a să ne oprim. Am să fac burgerul nostru clasic, burger de vit cu mus de gorgonzola. El e foarte gustos din cauza la muzul de gorgonzola care spune deasupra și sosul din caperă și muștar care spune de sub. Deja și normal că carnea tot e gătită în sous vide și după asta se face gătirea pe tigaie. Mușchiulețul de vită noi îl afumăm 40 de minute în smoker și avem două poziții în meniu. Salată de mușchiuleț de vită cu legume și deja însuși mușchiulețul care vine cu sous alb tzatziki. Acum noi am gătit 3 bucate din meniul Smoker Ribs care puteți să-l gustați doar în restaurant. Veniți, încercați, noi vă așteptăm! Am avut un catering la o berărie americană care o deține un american la noi și am făcut la dâns și catering cu costiță, cu sousuri, cu tot ce avem noi. Și el în invitație a avut prieteni de lui, tot americani, care lucrează și în Moldova. Și ei mâncau costiță și îmi spuneau: Andrei, asta e fix ca la noi la festivale, cum tu faci asta? Eu prima dată mănânc în Chișinău așa ceva, până amuia nu era, adică eu mâncam costiță, dar nu era tot așa cum se face la noi. Și eu de atunci am înțeles că ce și eu am organizat și am făcut și am planificat și am studiat, asta se sprânește și la lumea asta le place, practic la lumea care înțelege și asta. Îmi place când vin oameni și mănâncă, de exemplu, un burger sau un platou de costiță, dar să-l servească cu un pahar de vin roșu moldovenesc. Tu poți să mănânci așa mâncare americană, dar să primești o specialitate moldovenească. După ce noi am deschis restaurantul în 2019, da? Eu tare vrem să fac un food truck de tip smoker, cum e ăsta. Și mă uitam la diferite videouri, mă uitam mă găsăm cum ei se făceau și cât costau ele. Am văzut că, nu știu, unul așa, care ca așa numai pe roți, fără toată carcasa asta, fără acoperiș, în jur la $30-40 de mii. Nu, asta era scump, asta și scump. Pe mine tata întotdeauna m-a învățat, a zis că ce și poți face singur, încearcă și fă. Și am început a ține pe foaie tot cum vreau să arăte. Am citit cărțile lui Franklin, nu știu, pe internet m-am uitat, pe YouTube. Sunt diferite site-uri care calculează tot cum trebuie de tăiat, cum trebuie tot de făcut. La tine să ajungă temperatură, să nu fie prea multă temperatură, să nu fie mai puțină temperatură, stai să mungești să arzi lemne în dode. Tot trebuie să fie așa cum deja asta se face timp de mulți ani în America. Eu tot asta am înțeles cum trebuie de făcut și au rămas numai că scaut, nu știu, butoiul ăsta mare care eu nici nu știu unde să-l caut, adică nu știu unde să-l găsesc. Lângă Ghidighici am fost la o locație unde strânge fer uzat și am văzut-o cum stătea pur și simplu pe o parte, niște burieni, adică pe o cheatră am văzut că toată bocica asta verde, că i-am păstrat încă culoarea, că am vrut să rămâi așa cum este. Ei au fost un compresor, era mult mai lung, avea vreo 3 metri ceva.
Și eu nu vrem să-l fac de 3 metri jumate, în primul rând nu merge după calcul, nu avem pe ce să o pun, adică mă gândim că n-ați găsesc ceva pe ce să spun. Și am tăiat, am scurtat, am făcut acum în trebuie și camera unii arde focul, ei mai groasă ca bocica unii se face, unii gătește carnea, ei de 5 mm, dar camera unii se arde de 1 cm, e foarte grea, e practic cântărește aproximativ cât jumate de însuși butoiul ăsta mare. Am curățit-o, era de smoală, ca să scoate pe dânsa, am ars-o. Numai eu nu mai știu cum tot asta am făcut. Și noi am construit-o cu un prieten de-al socru meu, care se ocupa cu metalul. El avea bază, unii face porți, garduri, diferite construcții din metal. Și el ne-a zis că, Andrei, eu am văzut și vrei tu să faci, dar la asta trebuie un om, un specialist bun, adică trebuie un om care a lucrat ani de zile, a sudat construcții, trubii, adică el știe cum asta tot se face. Și chiar Dede Vasia m-a ajutat în multe, adică el tare multe idei ne-a dat. Și până la urmă am făcut-o, am făcut tot carcasa asta, tot m-am inspirat de la un omulean din Germania, care el a făcut chestia asta, eu chiar m-am scris cu dânsul, m-a arătat, ne-a spus și el unele secrete, toți le pare că e ușor de făcut. Nu e ușor de făcut, trebuie tare mult să studiez, eu asta am vrut-o, la mine asta s-a primit și s-a primit perfect cum el lucrează, cum e menține căldura și cum fumul trece prin trânsa. Tot ce am făcut s-a primit tot perfect și tot ideal. Și eu cred că asta e doar începutul, asta e începutul la un drum foarte lung cu futracul ăsta și să cutreierăm tot Moldova. Tare sper ca să putem să ieșim cu dânsul deja și piște hotare, să ne plecăm în România. Eu tare vreau în Italia să mă duc la sagrele lor să le arăt cum să faci o mâncare americană bună cu niște bucătari și băieți din Moldova care niciodată nu au fost în America. Îmi place să lucrez în Smoke and Ribs. Asta, pe al doilea plan, e că colectivul un altă, dar îmi place că, adică gătirea. Gătirea îmi place să gătesc pentru că eu, de când mă țin de copil mitel, mama ducea de acasă și începem ceva să pregătesc. Nu știu, adică la mine întotdeauna era să gătesc ceva. În atâta timp lucrând împreună, deja practic suntem împreună la lucru, 24 din 23, poate mai stăm pe acasă câteodată să mai dormim, dar așa practic tot timpul suntem la lucru împreună, mâncăm împreună, ne împărțim cu emoțiile împreună, ne susținem una pe altul, așa că da, la Smoke and Ribs s-a făcut o mică familie. Ce ține de proprietarul și fondatorul localului Smoke and Ribs și în genere de barbecue care îl preparăm, domnul Andrei este un om, este un prieten. Eu cred că prin asta e mult spune. Este un prieten, este un patron corect, echilibrat și cu un aspect de viziune înainte, care el merge doar înainte. Mie foarte tare îmi place să lucrez cu colectivul la Smoke and Ribs. Sunt niște băieți tare faini, suntem o familie, ne-am prietenit și ne susținem unul pe altul. Noi tare ținem mult la lucrul care îl facem, la produsul care îl facem noi, la ideea să o menținem, să păstrăm calitatea. Noi întotdeauna evoluăm, ceva nu scoșim, ceva nou, ceva testăm, încercăm singuri noi. Adică tot ce facem noi aici a fost făcut cu entuziasm și cu plăcere. Foarte important că clienții noștri, oaspeții noștri spun că mâncarea este foarte gustoasă și le place, pentru că noi înțelegem că nu facem asta pur și simplu, adică avem un scop, oamenilor le place și noi ne simțim mai încrezuți și adăugăm și mai multă iubire și dragoste în ceea ce facem. Mâncarea care este la noi este cea mai perfectă, adică nu că eu fac reclamă sau de genul, dar într-adevăr la noi este unica metodă de a găti așa mâncare la noi în Moldova. Noi aflându-ne la Poșta Veche și în clădirea respectivă, din păcate nu avem terasă. Planul meu și a soției, când noi tare vrem să mărim
ideea asta, adică să o facem un pic mai mare, încă mai interesantă. Vrem tare să găsim o locație nouă, o locație undeva la teren, să fie ca o căsuță ceva, ca așa, să aibă un fel de grădină din spate, unde noi să putem să facem o terasă, să fie smokerele care le-am construit și care să mai construiesc să fie la terasa aceea, adică să facem mini-parterile noastre la locația nouă care noi vrem să o găsim. Eu visez și sper că în viitorul apropiat toate planurile și ideile noastre se vor îndeplini și noi vom deveni mai mari, mai gustoși și încă mai interesanți.